Ia vorba de mărătă. Carala. Mandigata. Da. Hatvar jadoni. Hatvar jadoni. Mutmara. Soda. Carala am pai până părăt. Ba. Atunci mă le fărăc părlă, dar cășa, cășa nu mă dădă în fărăc părlă. Cai că mi-a dădă? Bără, cealnăt cai fărăc părlă? Mânge de-aște pai ne gășără. Mă, păi le gasăt o dacă cai o tăi? Le gasăt o dacă. Gasăt o dacă pai? Rucăt, rucăt, cealnă dădă. Bă, să haltă, nu da ca. Ha. Le da ma da ma ne. Da ma da ma ne car la ca aici. Ma ata? Ate thoda. Thoda kartă eu la ca. Ha, e un fărăc părla. Baki de dusura tambea uțăl na, e tii, baki de căciat. Ca mă zi ca ai nu. Ca mă zi ca ai nu. Da, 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 da